Salut și bine am găsit la un nou episod. Un joc pe canalul nostru. Jocul e foarte vechi. Cred voi le știți. Îmi bat piciorul în ăsta. Ok, hai să începem. Că nu nici piciorul, nu pot să iau asta. Ok, hai să intrăm. Alegem o mapă. Ok, am ales o mapă să jucăm și noi. Ok, hai să începem. Am șters episodul ăla cu banii din YouTube, când banii din YouTube nu se ia din lei și se face din euro, măcar să primesc 3 euro pe canalul. Ok, nu contează. Hai să începem. Am ajuns la arena a doua din Clash Royale. What the fuck? Voi vedeți ce vă gândiți? Hai să luăm AK. Bomba. Ok, haideți. Bă, unde vă duceți? Ce lag am. Au. Fuck. Fuck. Pleacă. Fac. Trebuie să arunc. Nu. Piciorul în tine. Dacă auzi pe fundal. Nu este. E bunică. Hai, intră. Dacă aici e spawn. Voiam și eu să dau și o bombă, dar nu știu unde e spawn. Pleacă. Ăștia ai mei, ce fac? Fac viteză, bă! Bă, du-te, bă, de aici. N-am nicio treabă, bă. Mă uit eu aici. Bomba e plantată. Aștept să nu mă omoară. Merg cu cuțitul. Nu-mi pasă. Fac așa într-una să nu mă prindă, dar tot o să mă omoară. Fac așa. Stau așa. A scos bomba? Nu aud. Coaie. Fac coaie. Se aude. Bomba. Fac. Aici e ceva. Sărit! Bombă! Dumnezeu, am câștigat! Bă, stai pic. 70 de dolari. Serios. Bă, sunteți bătă dacă faceți așa. Bă, du-te direct. Gata, get direct. Ok, jucăm pe mapa asta foarte tare. Dacă vă place, nu uitați de butonul de like. Hai să începem cu butonul acum de like. Și de... Bă, dă-te direct de aici. Dă-te direct și nu sta. Scuzați-mă. Du-te-ți-vă în spanac. Frate, ce bătă sunt ai mei. Fac dacă vine ăsta pe aici, eu sunt bătă. Mersi că vii pe aici. Cam și-o curaj să te bat. Bă, băieți, știi ce facem? Aruncă cu bomba în ei. Fac să-mi bag. Nici n-am făcut nimica. Și-au câștigat. Ai, bă, pe mine. Ia, veniți încoace, mă. Veniți încoace! Mamă, ce vă tai. Mamă, i-am tăiat cu cuțitul. Yo!
Eu sunt tare, boss. Sunt tare, bă. Ho. Ho, boss. Ho. Ho, boss. Hai, hai, hai. Go, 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 go. Bate, bate. Hai, e bun, ba, e pregătit. Hai să-mi bag piciorul. Știi că nu contează dacă câștigi. Mie-mi pasă. Îmi bag piciorul ăsta. Bă, gata. Bă, eu mi-am aruncat Fuck. Da, boss. Bă, tu dai în mine? Tu dai în mine? Uite că ți-am arătat. Nici n-am murit, băieți. Nici am murit. Mamă, dar avem puțin. Frate, ce proastă e mapa asta. Nu contează, joc și eu. Hai, go, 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 go. Fuck. Cum trage ăia de la depărtare? Fuck. Haide, mă, cum dați voi de la depărtare? Bă, gata, gata, gata. Unde dați, mă? Unde sunteți, mă? Că vă arăt eu. Bă, frate, unde? Uite, e aici. Mai e unul, mai e unul. Dar nu știu unde e. Cred aici? Nu, aici nu. Gata. Uite de aici. Ok, fraților. Pe scurt a fost... Ok, hai să mai jucăm o dată. Că am chef de joacă. N-am ce să fac, băieți. Zic doar acum. N-am ce să fac. Frate, e gata. Eu mă duc cu cuțitul. Să mor eu. Oricum. Îi tai până îi sparg. Mai am unul care trebuie să-l omor eu. Doar eu. Și am rămas singur cu boul ăsta. Frate, și omor. Și îmi pun acá. Și omor și pe ăsta. Gata. Hai, hai, go, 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 go. Let's go. Hai, hai, hai. Moară-i, moarte și polare. Bă, mi-ați luat toată durerea. Ok, fraților, hai să terminăm până acum. Hai, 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 go, go, go. Eu mărâm cuțitul nostru de... Au început să fie mai bun. Eu mă duc așa, Stargard. Eu sunt de-ăsta, bulangiu. Bă, ia uite pe ăsta. Ăsta iese din mormânt. Hai, hai, sărim gardul. Mia partea, bă. Gata. Dar frate, ăștia nici nu contează la ei. Bă, voi să te înțelegi. Voi... Nu mă ocup eu de ăștia. Ia. Du-te, voi. Pierde. Gata. Hopa. Bă, cine e cu eu din țipa mea? Uite. Ok, fraților, și cam atât a fost pentru... Frate! Nu-mi pasă, eu fac mai multe. Fac 3000 de euro. 3000 de dolari, serios, și câștiga mea. Nici n-am ce să fac. Mamă, frate. Fratele meu. Dar ce îmi dă astea? Vedeți că eu joc cu AK, un cuțit și o bombă, cred e asta. Du-te-ți-vă, naiba. Fac. Nu mai văd nimica. Bă. Fac, eu nu aveam. Bă, gata, joc singur. Deci, vedeți, oameni buni. Dacă jucam cu zombie, mamă. Era tare. Foarte tare. Dar de unde? De acolo îmi pușcă. Ok, cam atât a fost pentru astăzi. Nu uitați de butonul de like și de subscribe. Și ne vedem data viitoare. Pa! Cam chef să mai joc un meci. Hai să ieșim și noi. Dacă nu v-a plăcut, nu contează.
Bine. Ce? Ce naiba e asta, buc? Ce naiba e asta, mă? Primul loc e ăsta, Burdana. Ok. Nu. Ok. Asta mă învață prima dată. Fac. Da. Ce? Ok. Dar ce e asta, băieți? Am venit aici. Se deschide. Da. A, să vină acolo. Ok. Merg acolo. Trag la țintă. Ok. Bă, de ce nu m-a lăsat să mai trag? Îmi plăcea. Bine, hai că trag cu AK-47. Ia trag că te deau. Bine, hai. Unde mă duc acum? Unde mă duc? Ok, hai. Gata. Unde mă duc acum? Am luat AK-47. Hai. Bă, deschide. Bă, deschideți. Da, fraților, de ce nu mă lasă? Bine, fraților, cam atât a fost pentru astăzi. Ne vedem, aripaierilor. Și de ce nu mă las să trag? Dacă vreau să trag într-una asta. Și am învățat de mult. Nu contează. Bine, cam atât a fost pentru astăzi, loserilor. Cam atât a fost pentru astăzi, loserilor. Ne vedem data viitoare la un alt episod pe canal, care o să vă placă foarte tare. Nu uitați butonul de like, care mereu trebuie să vă las. Hai să dau cu Biblia, bă, dau cu Biblia. Bine, hai, la vedere, doamne. Pa, pa.